Evanghelia după Luca, la capitolul 23, versetul 34. Prima parte. Citim în română și apoi în engleză. Este primul strigăt al lui Iisus Hristos pe cruce. Și poate în acest strigăt se însumează viața noastră de credință. Dacă putem face ce a făcut Iisus Hristos, să știți că niciodată nu vom semăna mai bine pe Iisus Hristos ca atunci când putem ierta din toată inima pe cei care ne-au greșit. Cu toții, Iisus zicea: Tată, iartă-i că nu știu ce fac. Și în engleză: And Jesus said, Father, forgive them, for they know not what they do. Amen. Vă rog frumos, luați locurile. Lăudați să fie numele Domnului. Unul dintre cei mai mari predicatori pe care America i-a avut a fost fără îndoială Warren Wiersbe. Pentru cei care nu cunoașteți cine este Warren Wiersbe, vă rog frumos să vă cumpărați comentariile lui Warren Wiersbe, sunt în engleză, The Bible Commentary. Sunt cele mai vândute comentarii din toată lumea, peste 4,5 milioane de copii vândute. Toată Biblia, verset cu verset comentată. A fost un mare om al lui Dumnezeu. Profesor la Moody Bible Institute. Și omul acesta, Warren Wiersbe, spunea așa: dacă pocăiții vor trezire spirituală în bisericile lor, trebuie să facă un singur lucru. Și anume, să se ierte unul pe altul. Dacă vrem cu adevărat a revival in our churches, we need to forgive one another. There is no revival without forgiveness. Pentru că Duhul Sfânt al lui Dumnezeu coboară acolo unde nu există buruieni. No weeds, and the Holy Spirit comes upon us. Dar unde există amărăciune, unde există duh de neiertare, Duhul lui Dumnezeu e frustrat. Duhul lui Dumnezeu nu poate lucra la maximul lui de potențial pentru că împiedicăm lucrarea Duhului Sfânt al lui Dumnezeu. Mă gândesc la Traian Dors, care a stat 17 ani de zile în pușcărie pentru că soția lui l-a trădat la securitate. Și a zis: omul meu se adună acolo la rugăciune. Și trimitea miliția sau poliția să pună lanțurile pe el. 17 ani de zile a stat în pușcărie pentru că soția lui l-a trădat. După 17 ani de zile de pușcărie a ieșit din pușcărie și s-a întors tot la nevastă sa, s-a uitat în ochii ei și a zis așa: dragă, tu nu poți să greșești față de mine de câte ori te pot ierta pe tine. Tu nu poți să greșești față de mine de câte ori te pot ierta pe tine. Sigur, femeia aia s-a pocăit. Pentru că niciodată nu vei semăna mai mult pe Domnul Iisus Hristos ca atunci când alegi să ierți din toată inima ta. Când noi ne rugăm și spunem și ne iartă nouă greșelile noastre, așa cum și noi iertăm greșiților noștri, noi nu ne rugăm altceva decât spunem: Lord, treat me as I treat my enemy. Treat me. Tratează-mă pe mine, Doamne, așa cum îmi tratez și eu pe cel care mi-a greșit. Noi ne place versetul acela: ferice de cei milostivi, că cei vor avea parte de milă. Dar mulți dintre noi suntem, spunem: Doamne, milă față de mine, dreptate față de vrășmașul meu. Dacă vrei să culegi milă, trebuie să semeni milă și trebuie să spui: Doamne, dăm harul prin Duhul Tău cel Sfânt. This is the hardest thing in the Christianity, to forgive with all your heart. You cannot do it by your own power. You need the power of the Holy Ghost. Și dacă ai oameni în viața ta pe care nu-i ierți, ascultă-mă, un om care nu-i iartă este blocat în destinul lui. Nu va cunoaște anumite nivele, dimensions of the Holy Spirit, until you forgive from the bottom of your heart. You need to forgive them. Pentru că dacă nu, mergi cu frâna de mână trasă. Ești un om care porți o bilă de aia neagră după tine. Cum ești? Slavă Domnului! Praise the Lord, ca pe pământ! Dar tu ești blocat, tu ești în cușcă. Și Dumnezeu vrea ca să te release the cage. Și Dumnezeu vrea să te elibereze. Și mă rog ca Domnul să ne ajute la asta pe fiecare. Amin? Amin, frați și surori? Adevărul este că doar când alegi să îl ierți din toată inima, doar când îl eliberezi, sufletul tău va fi eliberat. Când alegi să-l eliberezi, să-l ierți din toată inima ta, abia atunci tu însuți vei fi eliberat. Până atunci îl duci în spate, mănânci cu el la masă: bă, cum a putut să-mi fac asta, mă?
îl duci cu tine în concediu, dormi cu el în pat, ți trezești cu el, e chin. Dacă vrei să fii eliberat, trebuie să alegi. No matter what, I choose by the power of the Holy Spirit to forgive him. Și dacă diavolul vine 10,000 times per day to remember you, you say, I'm not going by emotion, I'm not going by speculation, but by revelation. By the word of God. And I choose to forgive him. Why? Because God has forgiven me. Doamne, ajută-ne pe toți la lucrul acesta. Slăvit să fie Domnul. Și adevărul este acesta. New levels, new devils. Cu cât Dumnezeu te ridică mai mult și îți dă o nouă autoritate, o nouă ungere, să știi că și insultele vor fi mai mari. Cu cât Dumnezeu te ridică to another level, you will experience offenses. Și nimic nu poate să distrugă ungerea ta mai rău ca duhul de amărăciune. Pur și simplu te golește din punct de vedere spiritual. Așa că dacă ești sensitiv, nu ești bun pentru slujire. Ca să fii astăzi păstor, să fii astăzi în față, spunea unul dintre predicatorii, scriitorii mari ai Americii, Erwin Lutzer, spunea, îți trebuie tălpi de elefant și piele de rinocer. Tu rezist. Și pentru asta trebuie să ierți continuu, de 70 de ori câte 7. Nimeni nu-ți poate greși într-o zi de 490 de ori, nu? Și până nu ierți și îl duci în spate, vei fi pe aparate spiritual. Like a dead man. No joy. Ce se întâmplă dacă nu ierți? First, if you do not forgive, you will be more sick. I mean physically. Dacă nu ierți, unless you forgive, you will experience physical pain in your body. Și nu spun eu asta. O spun mare doctor. Bolile nu se fac de la ceea ce mănânci, ci de la ceea ce te mănâncă pe din interior. You keep grudge in your heart. I cannot. How dare. Ok. Your liver will feel it. Your heart. Your mind. Abia acum săracii doctori de 100 de ani ori descoperi și ei că există boli psihosomatice, boli ale trupului datorită unui psihic încărcat. Până am 100 de ani, dacă te îmbolnăveai, te întreba doctor, totul e chimic în mintea lor. Era, ai 8 ore de somn dormite. Ce mănânci? Acum s-or deșteptat, doar de 100 de ani. Și-or văzut că există o legătură într-un psihic încărcat și un trup bolnav. Dar Dumnezeu e mai deștept ca ei. Dumnezeu deja ne-a spus cu vreo 4.000 de ani înainte prin David. Și-a zis în Psalmul 37 cu versetul 8. Nu te supăra. Că supărarea duce numai la rău. Dacă ți-i ură și răutate, duce numai la rău, spune Biblia. De aceea, iartă de ce? Ca să fii și mai sănătos din punct de vedere fizic. Somebody may say amen. Amin, frați și surori? Cu toți știți pe predicator Mihăiță Dănilă, predicator foarte bun, viral pe internet. Nu-l cunosc personal, dar l-am auzit într-o predică, spunând că mama lui era în spital cu COVID. Și lângă ea era o soră, o cunoscută atunci. Și cum vorbesc ele, femeile, între ele, asta i-a spus. Nu pot ierta, zice, pe cumnată mea de 20 de ani de zile. Nu pot ierta. Și mama lui Mihăiță zice, cum ești femeie pocăită? Iartă! Nu pot, soră, uite ce mi-a făcut. Și argumente. Victorii satanice. Și-a trebuit să o evanghelizez ca și pe un baby în Hristos. Știi că până la urmă acolo ajungi. Și Duhul Sfânt a lucrat la inima ei și a cercetat-o Dumnezeu, a pus mâna pe telefon de acolo de la COVID și a cerut iertare. Auzi cum, eu îți dă vină, iartă-mă, eu îți dă vină. Cealaltă plânge la telefon și zice, ba nu, eu îți dă vină. Rezultatul, sora asta care a sunat avea diabet 400. Cum și-a cerut iertare, bang, a scăpat de diabet. Bolile în general
Acum nu înțelegeți greșit. Oricine are diabet sau cu inima înseamnă că are ceva în inima lui. Dar mulți, ura aia lucrează la ficatul tău, la pancreasul tău, la psihicul tău, la bătăile inimii. De aceea alege să ierți din toată inima ta și Domnul să ne binecuvânteze. Amin? 2. Un om care nu iartă îi spune celui rău: "Welcome devil in my heart." It's exactly what I mean. Un om care nu iartă se deschide spre o lume ocultă, își deschide ușa inimii și îi spune lui Satana: "Satanu, vin în inima mea." You give place to the devil. What is that written in the Bible? 2 Corinthians chapter 2 verse 10. Help me with the screen, please. The Bible says, so, anyone whom you forgive, I also forgive. What I have forgiven, if I have forgiven anything, has been for your sake in the presence of Christ. Why? Next verse. So that we would not be outwitted by the devil. For we are not ignorant of his designs. We used to say that God has a wonderful plan for your life, right? But don't forget that if God has a wonderful plan for your life, the devil has too, a plan designed to destroy you. He's a thief. He wants to destroy the plan of God. How? You keep unforgiveness in your heart, grudge. Why I choose to forgive? Lest Satan has not fulfilled his plan with my heart. În română spune așa: să nu lăsăm pe Satana să aibă un câștig, că nu suntem în neștiință de planurile lui. Să știi că diavolul are un plan cu viața. Oh, n-ai curvit, n-ai curvit. Numai că ai o ură de aia amară. Și pur și simplu, aia te ține lanțul spiritual. Și dimineața asta să spui: Doamne, trimite Duhul Tău cel Sfânt, Doamne. Și nu lăsa planurile celui rău să se întâmple în viața mea, Doamne. Pentru că prin amărăciune tu te deschizi unor planuri, dai cap de pod, te deschizi spre o lume ocultă. Și un om care nu iartă poate să ajungă în tot felul de păcate care să-i distrugă integritatea, chiar la crimă, curvie, răzbunări. Și Biblia spune, versetul 10, that's why I have forgiven him. Why? Lest the devil has not fulfilled his plan. Doamne, ajută-ne la lucrul ăsta. Gândiți-vă, de exemplu, la acea pildă pe care Iisus a spus-o. Un împărat avea un datornic. Îi datora 10.000 de galbeni. That means $20 million. Și omul ăsta n-avea cu ce plăti, s-a plecat la pământ și a zis: te rog, iartă-mă, te rog, mai îngăduie-mă un pic. Și împăratul l-a iertat de toată datoria. Ăsta a plecat afară și l-a văzut pe unul care datora o înghețată. O înghețată, 100 de lei. Și s-a zis: te rog, mai îngăduie-mă și îți voi plăti datoria. A zis: nu, acum o să-mi plătești datoria. Și Biblia că l-a aruncat în închisoare și a zis: să nu ieși de acolo până îmi plătești 100 de lei. Robii împăratului a auzit ce a făcut omul acesta și l-a spus împăratului. Și împăratul a chemat și a zis: rob rău, eu ți-am iertat toată datoria. Nu se cădea să ierți și tu datoria aia când eu ți-am iertat atâta? Și pentru că ai fost rău, împăratul spune: luați-l, aruncați-l în închisoare. Să nu iasă de acolo până va plăti cel din urmă bănuț. Și acum ascultați. Și dați-l pe mâna, zice stare, chinuitorilor. Un om care nu iartă, și acum vreau să te întreb ceva. Ți-a iertat Dumnezeu 20 de milioane de dolari, da sau nu? Ți-a iertat păcatele alea de sub braț, din talpă, lucru care n-ai vrea să le știe nimeni. Și vii în biserică cu capul sus și toată lumea zice: o, pacea Domnului, te vede un om respectabil. Pentru că Dumnezeu ți-a acoperit păcatul. Ferice de cel cu păcatul acoperit. De-aia ești aici. Domnul ți-a salvat imaginea că Domnul a fost bun, așa-i? Și când te gândești că ți-o iertat ție Dumnezeu, tu nu poți să ierți pișcătura aia? Tu nu poți să ierți atâta când El ți-a iertat atâta. Și pentru că nu ierți, zice Biblia, dați-L pe mâna chinuitorilor. Ce înseamnă chinuitorii? Sunt duhurile rele care nu-ți dau pace, nu-ți dau liniște. Te pui în pat noaptea, debate-uri, mintea ta, îți imaginezi cum îi dai, ce zice el. Să face ziua afară și tu nu dormi că ai fost chinuit.
Mergi pe stradă, te vede oamenii, vorbești singur. Ce ceri cu cineva? These are the evil spirits. Why? You open your heart to the occult realm. And the devil snatches you. Și ce să faci? Doamne, nu vreau să mă deschid. Nu vreau să dau cap de pod. Să nu lăsăm pe satana să aibă câștig. That's why I choose to forgive. No matter what. Why? Because Jesus is my model. Amin? 3. Un om care nu iartă. Nu numai că este mai bolnav fizic. Welcome the devil in his heart. And brings him down to the evil spirits and sins that will affect his integrity. Third, God will be your enemy, not a Satan. God. Why? Because the Bible says so. The revenge belongs, say it aloud, to the Lord. Răzbunarea este a cui? A Domnului, nu e a ta, e a Domnului. Dacă ești aici în dimineața asta și ești așa pe buza prăpastiei, ești pe buza iadului, îți vezi ce-i fac, îți vezi ce-i fac. Ascultă-mă. Răzbunarea este a Domnului. Un om care vrea să se răzbune, listen to me, este un om care vrea să se îmbrace cu un atribut, cu o calitate care aparține cui? Domnului. Și zice, Doamne, dă-te la o parte și lasă-mă să acționez eu ca Dumnezeu și eu să fac dreptate. And let me tell you something. God is sharing with us his goodness, but not his glory. Dumnezeu își împarte cu noi bunătățile, dar nu își împarte slava. Și când te-ai atins de slava lui, de atribute care aparțin lui, să știi că Dumnezeu îți va ieși în față. Pentru că ăsta e un atribut, răzbunarea, care aparține only to the Lord. Amin? Și când groapă se curea, răzbunarea aia. Un păstor mi-a zis, frate Gabi, când Dumnezeu vrea să pedepsească pe cineva, îi ia fermoarul de pe gură. Și singur se bate, el pe el. Lasă Dumnezeu să vorbească lucrurile nebunia lui. Când Dumnezeu vrea să pedepsească pe cineva, îi ia fermoarul de pe gură și dintr-o dată biserică zice, fratele ăla bun, au făcut, au zis așa, dar nu vin să cred. This is the discipline of God. And I thought about a little bit of this idea and I could see in the Bible this. Proverbs 26:26. Proverbe 26:26. Biblia spune așa. Chiar dacă își ascunde ura în prefăcătorie, totuși, răutatea lui se va descoperi unde? De ce stare? În adunare. Pace? Yes! Pace? Eu da, slavă Domnului! Și ți-a ascuns prefăcătoria, dar tu-l urăși! Pace! Listen to me. That wickedness will be exposed in the assembly. So you have to pay attention. E ca o bombă de aia cu ceas. Trebuie să o dezamorsezi, trebuie să mergi cu ea la cruce. Trebuie să spui, Doamne, uite ce gânduri, Doamne, ce wickedness is my heart. Doamne, machiez și zic că sunt ok, dar tu vezi ce e în inima mea. Diavolul vrea să mă facă de rușine pe viață, în mijlocul bisericii, Doamne, să explodeze. This is the devil. He's a thief. He wants to destroy you, to kill you. Caută pe cineva mai matur spiritual și du-te, spune care e bătălia internă, de ce? Pentru că dacă ascunzi ura și nu deal with that wickedness and hatred and grudge, listen to me, you'll die. I mean spiritually. You'll be exposed. That's why, don't forget, the revenge belongs to the Lord. Ți-aduce aminte de David? Omul ăla bun, care odată a fost nebun.
Omul ăla care atunci când Saul a luat sulița și a dat după el, a făcut așa, pac. Și în loc să ia sulița, ce ziceți, îl putea ținti pe Saul, da sau nu? And instead of doing that, zice Biblia că he ran away. 15 ani de zile prigonit prin pustiuri și prin peșteri. Putea să-l omoare pe Saul de atâtea ori. Și a zis, nu, I'm not gonna touch the anointed of God. And yet, there was a moment când Nabal n-a vrut să-i dea brânză și lapte și caș, măcar că i-a păzit turmele, și-a zis, cine-i fugarul ăla de David? Nu-i dau eu, zice, nimic din ce am eu. Să era om cu bani. Fugarul ăla, mulți au plecat de la stăpânilor. Și Biblia spune că oamenii lui David s-au întors înapoi și-au zis, auzi, Nabal a zis că nu-ți dă nimic. Și-a zis că tu ești un fugar. Când a auzit David lucrul ăsta, tot orgolul lui masculin a explodat. Pe mine m-a făcut fugar. I'm David. I kill Goliath. Eu sunt un fugar. Adică un om de nimic, cum ar veni? Un om slab? Și-a zis așa, să mă pedepsească Dumnezeu cu toată asprimea. Dacă nu-l voi omorâ pe Nabal și pe toți cei de parte bărbătească, pentru o insultă, pentru o vorbă, capul jos el și tot neamul lui să fie pedepsit. Și în timp ce mergea nebunia lui să-l omoare pe Nabal, i-a ieșit în cale cine? Abigail, simbolul Duhului Sfânt. 1 Samuel 25:28. 1 Samuel 25:28. Uitați ce spune femeia asta. O, Doamne, fă să intre în inima noastră versetul ăsta. Please, forgive the trespasses of your servant. For the Lord will certainly make my Lord a sure house. Now listen to me. You want to have a sure house? A strong family? Strong relationships? Inside of your family? You want that? Forgive my Lord, your wife. And God will certainly, 100%, will build a strong house for you. We have so many books in Romania, translated in Romania, 5 secrets to have a strong family. First, tell her 100 per day, I love you, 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 I love you. That's not bad. But look what the Bible says. You can say, I love you, and get divorced. If you keep grudge in your heart. Forgive my Lord, your wife. You have to forgive your Lord. And God, this is the secret. God will build, God will certainly make a sure house. And now listen, because my Lord is fighting the battles of the Lord, and evil shall not be found in you so long as you live. Do you have battles? Are you a warrior of God? Are you in battles? Yes or no? I don't hear you. Every time you pray, you are in a battle against the spirit evil that are in the air. Right? And if you want that prayer to be listened into the presence of God, listen to me. Because you fight the battle of the Lord, that's why no evil shall be found in you. Because you, if you keep evil in your heart, your prayers will be of no effect. But I speak in tongues. I pray loud. That's not bad. But listen to me. If you keep grudge, you fight the battles not of the Lord. You have to deal with that evilness and wickedness in your heart. And say, Lord, I want to get it off from my heart that my prayer may ascend into the heaven in the presence of God. N-au nimic, amin? Deci n-are rost să mă rog ca papagalul. Doamne, lucrează, dă 20. Doamne, lucrează. Și Biblia spune, nu că eu nu pot. Păcatul tău pune un zid de despărțire. Tu ești în bătălie, dar bătălia asta nu poți câștiga atâta timp cât ți-i ură pe soțul, soția, cumnatul, fratele, sora. Și nu l-ai iertat din toată inima. Forgive. And you'll have a sure house. The Bible says,
Ca David a zis, binecuvântat să fie Dumnezeu și binecuvântat să fie judecata ta, Domnul mi te-a scos în cale. Pleacă David, știți și Biblia, Nabal era într-o beție de aia grozavă. Când s-a trezit, Abigail i-a spus ce s-a întâmplat. Știți și Biblia, când a auzit Nabal că a venit David să-l omoare, inima lui s-a făcut ca piatra. 10 zile comă pe aparate și după 10 zile Domnul l-a omorât, dar David rămâne cu mâinile curate, because the revenge belongs to the Lord. Dacă tu te răzbuni, ascultă-mă, dacă tu vrei să-ți faci dreptate, te vei murdări. Și, Doamne, multă apă trebuie să treacă pe criș până când se uită sau până când oamenii uită. Îți va lua cerul autoritatea spirituală, morală. Da, tu te-ai pocăit, dar oamenii nu uită. Lasă-L pe Dumnezeu să te apere, nu te apăra. Lasă-L pe Dumnezeu. Pentru că nimeni nu face ca Dumnezeu răzbunarea dacă vrea. Lasă-L pe Dumnezeu și oamenii vor spune, aici e degetul lui Dumnezeu. Mă, l-a apărat Dumnezeu. Amin, frați și surori? Aduceți-vă aminte de Iosif. Cred că nu există personaj în Sfânta Scriptură care să semene mai bine pe Iosif, pe Domnul Iisus Hristos ca Iosif. Iosif a fost prea iubitul tatălui său, Iisus a fost prea iubitul tatălui său. Iosif a fost vândut pe arginți, Iisus a fost vândut pe arginți. Iosif a fost ispitit, Iisus a fost ispitit. Iosif a biruit ispita, Iisus a biruit ispita. Iosif a fost aruncat în groapă, Iisus a fost aruncat în groapă. Iosif a ieșit din groapă, Iisus a ieșit a treia zi din groapă. Iosif și-a iertat frații, Iisus și-a iertat frații. Și când mă uit la tabloul ăsta, îmi dau seama că niciodată nu vei semăna mai bine pe Iisus Hristos ca atunci când ierți din toată inima. A ajuns în Egipt și Biblia spune și soția lui Potifar l-a acuzat de hărțuire sexuală. 13 ani de zile a stat în pușcărie pe nedrept. După 13 ani iese de acolo și nicăieri, you will not find in the Bible, că Iosif a mers și a zis, no, unde e femeia care m-a mâncat 13 ani de zile din viață? Să vezi ce fac, I'm a prime minister. Iosif nu mai caută, Iosif nu se răzbună, because the revenge belongs to the Lord. Oh, să nu uităm, vin frații lui. Noi suntem oameni de treabă, pace, pace. Dar în inima lor, l-au trădat pe fratele lui. Și Iosif i-a cunoscut, ei nu l-au cunoscut pe Iosif. Listen to me what the Bible says, Genesis 45, verse 1. Iosif nu s-a mai putut stăpâni înaintea tuturor celor ce îl înconjurau. Și a strigat, make everyone go out from me. Scoateți afară pe toată lumea. So no one stay with him, even Joseph made himself known to his brothers. Now there's a very important question. De ce Iosif i-a scos pe toți afară? De ce a scos pe toți egipteni afară? Știți de ce? Și vă rog frumos toată lumea să vă uitați la mine. Pentru că Iosif a vrut să-i salveze imaginea, să salveze fața fraților săi. Că dacă rămân în Egipt, să nu scui pe oamenii pe ei și să știe puroiul ăla, problema aia mare care au făcut-o acum 20 de ani de zile, să nu știe să fie numai între mine și voi, ceilalți să iasă afară ca să vă păstrez de dignity. Putea Iosif să-i facă praf, da sau nu? Dacă ierzi din toată inima, nu mai sun pe toată lumea și nu mai scrii pe Facebook și pe TikTok și tăti neamuri, uite ce mi-am făcut, să vezi ce am făcut. Nu mai faci din astea. Pentru că ești vindecat și ai iertat și nu vrei să mai știe nimeni, ci rămâne între tine și el. Îi salvezi imaginea. Listen to me. Verse 4. Iosif a zis fraților săi, come close, come near to me. What? Apropiați-vă de mine. Ce înseamnă asta? Când ai iertat pe cineva, nu-l mai intimidezi. E ok, apropie-te. I'm not gonna hurt you anymore. Când ai iertat, nu-l mai intimidezi, îl lași să-și trăiască viața acum. Normal, natural, ca și când nimic nu s-a întâmplat. De ce? Pentru că ți-aduce aminte cât ți-a iertat ție Dumnezeu 20 de milioane de dolari.
Și vrei să ierți și tu, de ce? Pentru că nici pe tine nu te mai intimidează Dumnezeu cu ce ai făcut amuz 20 de ani de zile, ci te lasă, tu rejoice in His presence. Amin? Deci nu îi spui, bă, tu să taci, că eu știu ceva din trecutul tău. Și tu nu vrei să-i paralizezi viitorul că știi ceva din trecutul lui. Îl lași liber, l-ai eliberat. Come near to me, that's fine. I'm not gonna hurt you. Why? Because I'm healed. I have forgiven you. Și uitați-vă că nicăieri Iosif nu mai reproșează fraților lui să zică, ați văzut? Ați văzut visul meu că s-a întâmplat cu luna și cu stelele? Ați văzut? Ți-am zis eu. Iosif nu mai reproșează, nu mai aduce aminte nimic de vise. Citiți Genesa. Și Iosif zice, God has sent me before you to save you and your seed. Domnul m-a trimis, nu voi, e ok, nu mai fi striși. Domnul m-a trimis, a fost planul lui suveran. Iacov era pe moarte și a chemat toată familia împrejur. Și când a ajuns la Iacov, când a ajuns la Iosif, uitați ce binecuvântare i-a dat. Geneza 49 cu versetul 26. Genesis 49:26. Și Biblia așa, 26. The blessing of your father are mighty beyond the blessing of my parents, up to the bounties of the everlasting hills. May they be upon the head of Joseph and on the brow of him who was set apart from his brothers. Now listen to me. Ele să vină în română peste capul lui Iosif, peste creștetul capului Domnului, fraților săi. Cine este Iosif între frați? Băi, un domn, zice. Băi, it's a gentleman. Bă, aveam mingea la fileu și putea să-mi dea una să mă facă praf și copiii mei să se uită urât la mine toată viața. Putea! Bă, dar n-a făcut-o măcar că putea. Bă, a fost domn. Vrei să fii recunoscut în biserica San Antonio, Bethany Church? Să fii cunoscut în, când intri în biserică? Bă, e un domn. Bă, l-avea la mână. Îl putea face praf. E un domn. Vrei să fii cunoscută ca și o femeie? Băi, o doamnă, mă. Bă, știa chestia aia, dar o vorbi cu mine. Bă, mi-a salvat fața. Ăsta este Iosif, domn peste frații săi. Și înainte să moară, după ce a murit Iacov, mai bine zis, frații lui au inventat o poveste și au zis, tata a zis să ne ierți pentru ceea ce am făcut și să nu ne pedepsești. Și Biblia spune că Iosif a început să plângă. El știa că taică s-o n-o zis niciodată asta. Ei de frică au inventat povestea asta, crezând că poate Iosif nu i-a iertat niciodată. Și Iosif a început să plângă, că știa că frații lui n-au avut încredere în el, că i-a iertat cu adevărat. Și a zis așa, voi negreșit ați vrut să-mi faceți răul, dar Domnul a schimbat răul în bine. Sunt eu în locul lui Dumnezeu și Iosif i-a iertat. Și asta a dus binecuvântare. One of the greatest theologians in the 20th century was Martin Lloyd-Jones. And he said that Joseph stood in the prison 13 years. When he was in an 11 year of prison, two people dreamed something. And Joseph interpreted everything for them. And before they go out from the prison, Joseph said, please, talk with the king. I did nothing wrong. I don't deserve that. N-am făcut nimic rău, vorbiți cu împăratul să mă scoate de aici. Și Martin Lloyd-Jones face o subliniere extraordinară și spune că atâta timp cât îți plângi de milă, este un semn că încă nu ești vindecat. Atâta timp cât spui, nu-i corect. De ce, Doamne? Nu-i corect. Este un semn că încă nu ești vindecat. Și Domnul ce-a făcut? L-a mai îngăduit încă 2 ani de zile. Ăia a uitat. Și abia atunci când inima lui a fost total vindecată, abia după încă 2 ani de zile, când inima lui a fost complet vindecată, Domnul a eliberat pe Iosif și s-a comportat cu frații lui cu o inimă ca o inima lui Dumnezeu. Dacă ieșea mai repede și vedea pe frații lui, în numele dreptății îi toca. Dar Domnul a zis, tu nu poți să ajungi la tron cu o inimă nevindecată. Și Martin Lloyd-Jones emphasize și spune așa, cel mai rău lucru care se poate întâmpla unui slujitor este să ajungă într-o poziție și să nu fie pregătit, să nu fie vindecat.
Alege să ierți în dimineața asta. Pentru că, repet, primul strigăt al lui Iisus Hristos a fost: Tată, iartă-i că nu știu ce fac. În limba greacă este într-un mod continuu: Tată, iartă-i că nu știu ce fac. Tată, iartă-i că nu știu ce fac. Și această rugăciune Iisus Hristos a făcut-o nu după ce s-a cicatrizat durerile, ci cu rănile deschise. Și dacă Iisus Hristos cu rănile deschise, sângerând, a putut: Tată, iartă-i că nu știu ce fac, crede-mă că și tu și eu, prin harul Dumnezeu, putem să iertăm din toată inima. Și mă rog ca Domnul să ne ajute la asta. Amin? 4. Un om care nu iartă, nu numai că va fi mai bolnav fizic, nu numai că se deschide spre o lume ocultă, nu numai că îl are vrășmaș pe Dumnezeu pentru că răzbunarea Domnului. 4. Un om care nu iartă, îl întristează pe Duhul Sfânt. Ephesians 4, verse 30. Do not grieve the Holy Spirit, by whom you were sealed for the day of redemption. Verse, the next verse. Six kind of sins that grieve the Holy Spirit. In the top of the list. Let all bitterness, wrath, anger, clamor, slander be put away from you, along with all malice. După ce zice să nu întristați pe Duhul Sfânt, primul păcat care îl pune acolo, care întristează pe Duhul Sfânt, este orice amărăciune. Știați că porumbelul e simbolul Duhului Sfânt. Porumbelul, pasărea, fizic vorbind, n-are fiere? Știți ce gust are fierea? Amar. Când ții ură și amărăciune, Duhul lui Dumnezeu nu te mai asistă. Cânți, predici, dai bani, faci orice altceva, dar parcă nu mai emani autoritate spirituală, nu mai emani putere spirituală. De ce? Pentru că amărăciunea întristează pe Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Frate și soră, omoară păcatul, că dacă nu, păcatul te omoară pe tine. Mărturisește cuiva. Cere ajutor. Alege să ierți. Sunt unii oameni în vârstă care atunci când vorbesc cu ei, îmi spune: ce a făcut un frate? Am us 30-40 de ani de zile, dar cu așa patimă îmi spune că parcă ieri s-a întâmplat. Și îmi dau seama că omul ăla n-a putut să cunoască another level of the Holy Spirit, another dimension, pentru că amărăciunea l-a blocat spiritual. Și ce să faci? Să spui: Doamne, trimite Duhul Tău cel Sfânt peste mine, rupe orice legătură, aleg să ier. După predica asta, pun mâna pe telefon și spun: iartă-mă, frate, eu am fost ăla, iartă-mă. Și fă-o sincer și desleagă-te, în așa fel încât pruncii tăi să zică: ăsta nu-i tata. De unde arată bucurie? O venit Duhul Sfânt, o plecat Duhul de amărăciune și o venit Duhul de iertare și dintr-o dată pace și liniște. Amin, frate și soră? Amin? Uitați-vă la Ștefan, primul martir care a murit. Un om prin care, zice Biblia, s-au făcut semne și minuni și o mulțime mare de preoți s-au întors la Dumnezeu. Vindecări nemaipomenite. Care a fost secretul acestei ungeri spirituale? Știți care a fost? Te uiți la sfârșitul vieții lui și Domnul zice: uite de ce a avut așa putere. Uite-te să vezi cum moare. Și ce s-a rugat el când oamenii luau pietroci și aruncau? O zis: stai, frate, că sun eu pe ce, să vezi ce îi dau eu lui. Așa a zis. Nu zic eu fraierul lui, stai să vezi. Apăs-o pe butoane, să vezi ce-l termin. Așa a zis. No! He was not a fleshly Christian. He was a spiritual Christian. Și a zis așa: Doamne Iisuse, nu le ține în seamă păcatul acesta. Domnul zice: uită-te să vezi când moare. Ăsta n-are ură și amărăciune, ăsta n-are dor de răzbunare, ăsta se roagă pentru ei. De asta Duhul Sfânt a fost cu greutate peste viața lui. De ce? Pentru că omul ăsta era fără răzbunare. Do not grieve the Holy Spirit. Și frate și soră, nimic cred că nu e mai grozav decât în relația ta cu Dumnezeu să-L întristezi pe Duhul Sfânt. Indiferent cine ce ți-a greșit, alege să ierți din toată inima. Amin? O scurtă paranteză. Sunt oameni care spun: frate, te iert, dar nu te uit. Ați auzit vorba asta? Acum, eu cred că există sâmbură de adevăr aici. Eu cred că poți să ierți pe cineva și chiar să nu știi ce ți-a făcut.
Deci eu nu cred că iertarea înseamnă uitare, că nu suntem computere și dai delete și ai uitat forever. N-ai cum. Dacă cineva la școală ți-a furat creionul, uiți după 20 de ani, dar dacă ți-a furat nevasta, nu uiți. Dar prin harul Dumnezeu poți să ierți, dar nu poți să uiți. Right? Dacă mergi în țările arabe și nu te lepezi de Hristos, să stai în mâna dreaptă și o aruncă la câini. N-ai cum să uiți, dar poți să ierți, fără să uiți. Dacă o fată este violată și rămâne însărcinată, fata aia nu poate să uite niciodată ce i s-a întâmplat. But by the grace of God, she can forgive them, but not forget. Now, what's the best test in which I know that I have forgiven from the bottom of my heart? Care e cel mai bun test prin care știu că am iertat? Și cred că testul este următorul. Îl văd că intră în biserică și nu mi se mai ridică tensiunea. Îl văd că intră în biserică și îmi aduc aminte, dar nu mai râcâie nimic. Am pace. Pot să spun în inima mea, Domnul să-L binecuvânteze în inima mea. Ăsta e semn că ești vindecat. Chiar dacă îți aduci aminte. Așa că nu lăsa ca diavolul să te înșele, să spui, oh, n-ai uitat. N-ai cum să uiți unele lucruri. Dar testul este că ai pace. Și mă rog ca Domnul să ne dea la fiecare pacea Lui. Al cincilea rând și ultimul rând. Un om care nu iartă, nu numai că va fi mai bolnav din punct de vedere fizic, nu numai că se deschide spre o lume ocultă și diavolul va avea câștig de cauză, nu numai că îl va avea pe Dumnezeu ca vrășmaș, nu numai că întristează pe Duhul Sfânt, but the fifth point. Un om care nu iartă, nu va avea fellowship, părtășie cu Tatăl. Își pierde părtășia cu Tatăl. 1 Ioan capitolul 1, versetul 6, Biblia spune așa, 1 John 1, 6, Biblia spune, if we say we have fellowship with Him while we walk in darkness, in hatred, we lie and do not practice the truth. Oh, Jesus, yes, yes, Jesus, yes. Dar în același timp, când îl vezi, zice Biblia, listen to me, you lie. You cannot walk in the light and hate your brother. You cannot. Relația ta cu Dumnezeu e scurt-circuitată. Și ce să faci? Să te duci cu pocăință și credință și să-ți refaci relația cu Dumnezeu, să spui, Doamne, o dat Duhul lui Cain în mine. O dat Duhul, Doamne, de invidie în mine. O dat Duhul de răutate în mine, Doamne. Gura asta vorbi ce nu trebuia, din invidie, din răutate. Doamne, mă pocăiesc, Doamne. Vreau părtășie cu Tine. I don't want to be a fake Christian. I want to be a real Christian. Frate și soră, choose to forgive. Cred că asta este cea mai înaltă treaptă în viața de credință. Să alegi să ierți, no matter what. Și chiar dacă nu vine să-și ceară iertare, ascultă-mă, tu trebuie să-L ierți. De ce? Ca să ai părtășie cu Tatăl. Dacă nu vine să-și ceară iertare, ascultă-mă, și L-a iertat, nu te du la El și să spui, frate, eu oricum te-am iertat. Pentru că 99% din cazuri nu vor recunoaște și vor spune, ce-i cu tine, mă? Alege să-L ierți și dacă nu și-o cerut iertare. Și cred că sunt oameni pe care ți-au greșit, trebuie să ierți, dar să-i ții departe. Sunt oameni periculoși. Îi ierți, dacă nu știi câtă răutate, te iert, dar keep the distance. Step back. Și Iisus Hristos a zis, lăsați-i, sunt călăuze oarbe, lăsați-i, îi iert, dacă sunt periculoși pentru tine, familia ta. Nu trebuie să neapărat să-ți bei cafeaua cu ei ca să dovedești că i-a iertat. I-a iertat, dacă vezi că-s nepocăiți și vezi că sunt răi în continuare, știi ce să faci? You forgive them, why? Because you want to have fellowship with God. And yet, step back. You're a dangerous person. I do believe that. Iartă. Pentru că dacă nu ierți, vei fi în lanțuri. Dar poate sunt aici oameni care nu s-au iertat pe ei înșiși. Și mărturisesc același păcat de 10 ani, de 20 de ani. Doamne, iartă-mă, Doamne, iartă-mă, Doamne, iartă-mă. I want to have a medicine for you. Dacă ești în această dimineață aici și nu te-ai iertat pe tine însuți, am un cuvânt de la Domnul pentru tine. Dacă Dumnezeu te-a iertat, cine ești tu să nu te ierți pe tine însuți? Ești tu mai mare ca Dumnezeu? Dacă Domnul te-a iertat, alege să te ierți.
că altfel este o ofensă la adresa sângelui Hristos, care spune că El, dacă ne mărturisim păcatele, credincioși și drept să mă ierte de orice păcat. Și orice păcat înseamnă orice păcat. Așa că ce-a curățit Dumnezeu, tu să nu mai numești spurcat. Amin, frați și surori? 5 minutes. Anyway, I go in Romania. It's my fault. That's it. Moise a omorât un om, da sau nu? A omorât? După 40 de ani de zile, zice Domnul, Moise, ai sus pe munte și du-te, spune oamenilor, prin cele 10 porunci, do not kill, do not commit murder. Doamne, dar cum să zic eu că eu am omorât? Doesn't matter. Tu te-ai întâlnit cu mine la rugul aprins și întâlnirea cu Dumnezeu te transformă. Da, am păcătuit, dar mă eliberez și pot să vorbesc asta. De ce? Că întâlnirea cu Hristos m-a transformat și m-a iertat, slăvit să fie Domnul. Amin? Petru s-a lepădat de Domnul, da sau nu? Și în ziua de Rusalii ce a spus? Ce a spus? Voi v-ați lepădat de Cel Sfânt. Și poate acolo era și femeia aia, dar pe el nu-l mai interesează, pentru că femeia aia nu știa că Petru a avut o întâlnire pe Marea Tiberiade. De 3 ori s-a lepădat, de 3 ori l-a întrebat Iisus, mă iubești? Și Domnul Iisus l-a reabilitat. Și iată-l pe acest om care se iartă pe el însuși și devine un apostol în biserica lui Iisus Hristos. Alege să te ierți. There is no condemnation for those who are in Christ Jesus. If you are in Christ, if you are washed by the blood of Jesus, it's an offense to stay in outer condemnation. Don't stay there. It's not from God. Choose to forgive yourself because you are not greater than God. Amen. Am fost la liceu pentecostal în urmă cu... Predau la liceu pentecostal de mai mulți ani. Și eram la ora de istoria bisericii. Și scriau după dictare. Unul zice, n-am chef să scriu. Mama mea, când l-am văzut, eu bihorean, tot sângele s-au aprins în mine. Mai că n-am chef, spui tu, mucosule... Cu alte cuvinte, nu i-am zis așa, îmi spui tu mie, n-am chef să scriu? Și i-am spus, dacă nu-ți convine, ia-ți bagajele și pleacă la altă școală. Asta era ideea, dar așa very, foarte dur. Nu l-am șignit, nu l-am făcut prost nebun sau Doamne fer din astea, dar i-am spus așa cu un ton de ăla că l-am tăiat. Cum adică spui tu că n-ai chef să scrii? Spui tu la un profesor, care este your authority. După ce am terminat ora, m-am dus cu catalogul la sala profesorală și dintr-o dată aud vocea Duhului Sfânt. Gabi, trebuie să-ți ceri iertare la băiatul ăla. Is that you, Lord? Nu, Doamne, dar eu nu l-am jignit, i-am spus, dar... Și Domnul zice, e adevărat că ai spus și nu l-ai jignit. Dar tonul cu care ai spus n-a fost un ton hristic, n-a fost tonul Hristos, a fost tonul din your flesh, din firea ta pământească. He was right! Și am zis eu în mine că o să le iau deoparte și o să-i zic. Și Domnul a zis, nu, public l-ai șifonat? Public își e rătare. No. It's too much, Lord, no. Acum chiar în fața clasei să mă fac așa de rușine? Dar știi, când Domnul îți vorbește, simți presiunea aia, știi? Pur și simplu, you know that you know that you know that is the Lord. M-am dus la cealaltă oră, am ieșit mai repede cu 10 minute, am venit în clasă, era o profesoară de română și zic, vreau să vorbesc ceva cu clasa. Dar profa zice, ok, poți să spui. Zic, nu, numai eu cu ei, am chiar și tu să știi. Era prea umilitor. Și m-am dus în fața clasei și am zis, David, vreau să-mi cer iertare pentru tonul nehristic care l-am avut împotriva ta ora trecută. Te rog să mă ierți. O venit în față, l-am îmbrățișat, toată clasa ne-a aplaudat și fetele din primul rând zice, degeaba, profii pocăit. Păi ele nu le-a interesat ce au zis Sfântul Augustin și nu știu ce sfinți ai bisericii. Tinerii și nu numai vor să vadă o evanghelie scrisă pe dinăuntru și pe din afară. Crezi că e ușor să faci lucrul ăsta? Numai Dumnezeu ne știe smerit fără să ne umilească. Smerește-te înaintea lui Dumnezeu. Știți cum am dus apoi la sala profesorală cu catalogul? Știți cum am dus? Tot într-un picior zburând, vorbind în alte limbi. Bolovanul, piatra aia, o căzut! Nu, imaginează să duci un bolovan, o piatră de aia mare, să o duci 30 de ani de zile și pe patul de margini să zici, frate, trebuie să mă prezint înaintea tronului, te rog, iartă-mă!
Și tu puteai 30 de ani de zile să fii liber. Dar în mândria ta n-ai vrut să zici iartă-mă. Oricum o să zici, dacă nu te lovește a truck. Dar de ce să aștepți 30 de ani de zile și să mergi așa? Când poți să zici, Doamne, aleg astăzi să dau telefon. Vreau să alung any burden. Și vreau, Doamne, să fiu liber. Să slujesc la maximul de potențial pentru tine. Lăudat să fie Domnul. Hai să ne ridicăm în picioare. Job 42 verse 10. The book of Job. Iov capitolul 42 cu 10. Vă aduceți aminte de Iov? 10 sicrie în curtea casei lui, 40 de boli în trupul lui, aruncat pe groapa de gunoi a orașului, stătea cu bucate de sticlă și se scărpina. Și au venit niște oameni, prietenii lui, și au zis, ce-a bătut Dumnezeu, zice, ai băut nelegiuirea ca apa. Parcă erau români. Când se întâmplă o nenorocire la cineva, repede, curăță, o făcu el ceva. Și n-aveau dreptate. Domnul a pus un pariu pe capul lui, right? Între el și diavolul. Și după 6 luni în care oamenii ăștia lor bajocorit, uitați ce zice Biblia. Haideți să citim în română. Și Domnul a adus pe Iov iarăși în starea lui de la început. Când? Când i-a dat Dumnezeu textura pielii, sănătate? Și i-a dat dublu, material vorbind. Și i-a lărgit granițele financiare. Când? Zice stare. După ce s-a rugat Iov pentru prietenii săi și Domnul i-a dat îndoit înapoi tot ce avusese. Când i-a dat Dumnezeu sănătate înapoi? Când i-a dat Dumnezeu înapoi granițe financiare mari? Când? După ce s-a uitat la prietenii care i-a dat și a zis, I bless you, I forgive you, I pray for you, that's fine, that's okay, I choose to forgive. And God restore everything in Job's life. Listen to me. Don't pray, Lord, heal me, Lord, give me money. That's fine. But look and search your heart. If there is something evil in your heart, some grudge, bitterness in your heart, and you have, if you have that bitterness in your heart, listen to me. Stop praying to be blessed by God. Because there's a wall between you and God. Destroy the wall. And you will see that God can make in a second what you cannot do it in 40, 60, 100 years. You believe that? Când l-a binecuvântat Dumnezeu? După ce s-a rugat. Gândește-te la vrășmașii tăi, la cei care te-au vorbit pe nedrept și spune, Doamne, I choose to forgive them. Let this morning to be a day of releasing my soul from any cage. Amin, frați și surori? Aleg să iert, Doamne. Și, Doamne, dă-mi sănătate. Doamne, binecuvântă-mă. Deschide uși materiale și spirituale pentru mine. No matter what, I want to be like Jesus Christ. To forgive. Father, forgive them. Cu rănile deschise. Cu atât mai mult tu și cu mine, care n-avem rând deschise. Trebuie să ne rugăm, Doamne, dă-mi harul să iert. Și mă rog ca Duhul Sfânt să vină peste noi. Să plouă cu mântuire peste noi. Să fim eliberați și să plecăm acasă plin de bucuria mântuirii. A Domnului Iisus să fie toată gloria, de acum și până în veci. Amin.